Ia în care e secretul să fuți orice muistă de șpriț bună. Să-i dai măcar, să vadă măcar. Deci o inviți acasă coaie. Ascultați-mă că la muiste de șpriț, credeți-mă că să-mi bat picioarele. Bine, nu mă mai ocup cu așa ceva, am nevastă, dar trecutul meu a fost plin de muiste de șpriț. Secretul cu muistele de șpriț este doar să vadă că ai gen băutură pe masă. Deci dacă tu, în primul rând, o muistă de șpriț se abordează în felul următor. Îi scrii pe Instagram, ce zici? Și au zică, și au o să zică poate semnul întrebării sau ceva, ca stea oarfe, știi? Ideea e coaie că dacă spune semnul întrebării și te enervează că e arogantă și de-astea, atunci te duci la ea coaie, mă rog, te duci, îi scrii. Îi dai și tu semnul întrebării, știi? Bă, tu trebuie să o arzi cât mai pe față, cum ar veni. La muistele de șpriț le place să te arzi pe față, știi? Da, mă, deci fii atent, tu îi scrii coaie, da, îi scrii unei muiste de șpriț. Ce zici? Și ea o să zică ori bine tu, ori îți pune un semn de întrebare, că v-am zis astea ori. Dacă spune semn de întrebare, îi pui și tu semn de întrebare. Și ea o să zică, păi tu mi-ai scris. De ce mi-ai scris? Și tu îi zici, de ce crezi că ți-am scris? Știi? Hai să bem. Da, mă, da să mor. Și oricum și dacă îți răspunde cu bine, tu îi zici, bine, unde ești? Știi? Bă, o iei direct. O iei direct. Nu stai să-i scrii, mamă, ești frumoasă, mamă. O iei direct. Hai să ne vedem. Hai, unde ești? Hai încoa. Unde ești? Cât mai stai acolo? Bam. Păi sunt în club, nu știu ce. Bine, cât mai stai acolo? Dă-se când pleci. De ce să-ți dau să te pleci? Nu știu ce. Ca să ne vedem. De ce oare? Știi? Și o să vină la tine, 100% vine la tine. Bine, trebuie să fii bazat. Adică pe Instagramul tău trebuie să se vadă că ești bazat cu aia. Și când, pula mea, adică trebuie să, na, eu vorbesc din punctul meu de vedere, eu le scriam doar, bă, hai să ne vedem și ne vedeam, știi? Dar și la voi, ideea e că nu prea, astea oricine ai fi, oricât de șmecher ai fi cu aia, tot arogante sunt, știi ce zic? Că, na, pula mea, dar pe ele le fute toată lumea. În fine, și vine la tine acasă cu aia, nu știu ce, și dacă vede că ai cu aia, ideea e că prima oară o să zică, bă, nu vreau să beau, nu știu ce. Dacă zice din prima că vrea să bea cu aia, e clar, să fute, ești nebun, e clar. Dar dacă zice că nu vreau să beau și de-astea, te duci și pui în pahar și zice, mă, cu aia, bea ce pula mea, hai că, știi? Bea ce pula, hai să bem. Nu, ce facem, stăm, ne uităm, nu știu ce, de-astea, de fraieri. În fine, ați înțeles voi ideea, da? E foarte simplu cu aia să fuzi muște de șpriț, nu prea trebuie să faci mare lucru, gen. Cu aia, îi spui doar, bă, dacă îi spui, bă, ești bună, rău, pula mea și sloboz, că te-aș fute, ea e mulțumită cu aia și dacă vede 2-3 sticle de rom la tine pe masă și nu trebuie să fie rom bumbu și de-astea mai așa. Trebuie să fie pula mea. Un capitan, ce zic? Nu trebuie să ai mare lucru. Trebuie doar să ai de băut. Cu prezervativ cu aia. Doar cu prezervativ. Muiste de șpriț, doar cu prezervativ.